Golani. Bună ziua, este 11 și 21 de minute. Mașina oficială Antenei 2 a ajuns în Rahova. Suntem în căutarea celui mai vânat om din România, omul care a făcut senzație cu un discurs de doar 2 minute. Perversul de pe Târgu Ocna, autorul celebrelor vorbe, ori suntem golani, ori nu mai suntem deloc. Aceasta este mașina Antenei 2. Pentru șefii noștri este ultima oară când această mașină a fost văzută întreagă. Ea a ajuns în Rahova. Repet, la 11 și 21 de minute astăzi ea încă era întreagă. Să vedem când terminăm reportajul, pentru că mulți băieți de aici ne-au spus că o să o vândă pe bucăți la dezmembrări. În Rahova suntem la spălătoria lui Bulgaru, unde își are activitatea celebrul Sorin din Rahova. Salut, țigane! Am auzit că așa e salutul aici. Salut, țigane! Așa e, așa îmi spune toată lumea. Salut, țigane, da. Asta e locul tău de muncă, nu? Conacul meu de 5 ani. Conacul tău? De 5 ani. Aici trag. Asta m-a făcut mare. La cât de celebru ești, am crezut că toată strada asta este a ta. De 2 luni de zile nimeni nu vorbește despre altceva decât despre clipul tău de pe YouTube. Eu și Elodie, atât. Da, asta m-a făcut mare, spălătoria asta. Aici sunt. De 5 ani de zile aici fac bani. Cât ridici pe lună? 25 de milioane lejer. Lejer, 25 de milioane. Dar cât costă un spălat la tine? 10 lei, fără TVA. Fără TVA, deci 124 de lei, nu? Cu tot cu TVA, da. Undeva la 50 de lei cu tot cu TVA, să pleci cu mașina în regulă. Adică tu încasezi și TVA-ul? Da. Păi de ce să mai facă Băsescu? Că să mai pune 3 borduri? Ce să fac? Și unde merge? TVA-ul e la tine sau? Merge la mine, da, în burta la copiii mei. Deci 100 de lei merge la Bulgaru, 24 de lei TVA-ul la tine. Da, 10 lei la el, că e 10 lei interior-exterior. Și ceva peste 20 lei la mine. Poți să-mi arăți și mie cel mai celebru antebraț din România? Uite, aici. În urmă cu 2 luni ceva de zile, nu, 2 luni și o săptămână, nu știu, s-a dus părinții mei cu sormea la fostul meu cumnat să ia copilul, să-l vadă și ei o oră, 60 de minute, 36 de secunde, să stea cu el. Cumnatul meu cu frații lui, împreună cu frații lui și cu taxul, era la un șpriț. Șpriț ieftin, muscațel, altceva nu bea. Și când a ajuns acolo, i-a luat direct la bătaie. Eu eram în capul străzii, jucam tenis, nu știam nimic. Când am ajuns pe la jumatea străzii, după o mașină îl văd pe tata cu... Nu se vedea decât pantofii, că restul era bătut. Un pantof nu l-a bătut. Era bătut restul. Și când văd pantofii maro, mi-am dat seama că el, că n-are nimeni pantof maro, decât el. L-am văzut, m-am dus repede acolo, taxul era peste el. Îi căra, în continuare îi căra pun. El era, băuse și el puțin tata și era și zubă și el dormea, dar la bătaie. Și m-am dus, i-am dat lui taxul, i-am aplicat un pumn, l-am băgat capul în closet, a rămas gâtul așa. Trebuia să-i dau mai rău, îmi pare rău că nu. Ce să-i dai? Să-i fi dat mai rău, trebuie. Adică ce înseamnă mai rău? Să-i fi dat și padua, dar mi-a fost milă de el, că avea vreo 40 ceva de ani, dar băieții lui nu i-a fost milă de tata, i-a rupt mâna din 2 locuri. După aia a venit taxul, după ce i-am dat, a venit măsa să-mi arate ea păsărica, de alea de țigani. Am zis, du-te, fă, femeie, de aici, lasă. Ce, avea papagal acasă, maică sa sau ce? Da, să-și ridice fusta în fața mea, să... Du-te, fă, femeie, de aici, pleacă de aici. Și a venit băieții cu o bâtă. Și a vrut să-mi dea direct pe cap. Când a vrut să-mi dea direct pe cap, i-am ridicat mâna sus. Și mi-a dat mi-a julit, uite. Mi-a dat în antebraț. Eu am băgat niște bani, pune mâna, e pietroi. O să îndoi și tabla cu el. Și am băgat niște bani eu aici. Nu-i chiar ca al meu. Ia. Păi cum să fie ca batonul tău? N-are cum. Al meu e de patiserie. Da. Și... S-a dat de te-a julit. M-a julit. După ce m-a julit, am pus mâna pe ciomag. Și i-am dat și eu în cap de la înjulit. Și ai sunat poliția, Bănuiesc? Nu, a sunat-o eu, n-am treabă cu poliția.
Nu vreau să chem poliția, nu vreau să apelez, n-am apelat niciodată la poliție. Nu sunt genul care să apelez la poliție. Îți faci dreptate singur, nu? Nu mi-o fac singur dreptate, că nu-și face nimeni dreptate singur, dar unele cazuri e prea târziu pentru poliție. Poliția vine ca în orice film după bătaie. Ca în orice... După ce se omoară lumea, îți zic eu că uite și acum am timp să te mierlesc până vine miliția. Dar ce ți-am făcut eu? Tu nu mi-ai făcut nimic, te respect, ești al meu. Doar preventiv mă bați. Preventiv, da. Cum se cheamă brigada ta? Pe revers și după Târgu Ocna. Și a lor? Carmoliștii. Cum? Carmoliștii, că beau mult ei. Carmol. Da. Nevastă, copil? Am și nevastă și 2 copii. Am nevastă până pe 30. Cum adică? E cu termen? Cu termen, am luat cu termen. Gata, nu mai se duce. De ce? Nu mai ne înțelegem. Mănâncă prea mult, eu n-am bani. Ce vrei să-i fac? Ce să-i dau? Scoarță de copac, ce să-i mai dau? E frumoasă soția ta? Pentru mine nu e. Nu tu ai luat-o? Am luat-o, dar era altfel când am luat-o. Era mai frumoasă și ea. Acum s-a pocit și are 40 de ani. Și e mai tânără ca mine. Cu câți ani ai? Eu? 21. Ea? 19. Și cum arată? S-a îngreșat? E slavă rodul copilul. Nu știu pe cine să-ți dau un exemplu, n-am pe cine. Dar cum te-ai însurat tu așa repede? Pe net. Da, m-am mâncat în curs să intru pe mes, să-mi fac ID-ul, să intru pe mes, să vorbesc și eu cu fetele, cum făcea toți băieții, să fiu și eu în rând cu ei, că... Și am vorbit cu ea o lună, 2. După o lună, 2 m-a sunat că e la gară. Îi zic că ai nebunit la care gară? La noi, la gara de nord, la București. Noroc că eram la muncă și trebuia să iau salariu în ziua aia. Am vorbit cu șeful le dă și mie bani, că plec. Ia țigane bani. M-am dus, am luat-o. După ce am luat-o, i-am vorbit cu mama, cu tata, face și voi curatul care o aduc acasă. M-am dus cu ea prima seară la un hotel. Era bună țărancă. Arăta bine. Acum s-a tras la față și e perfuzie. S-a nenorocit. Și am stat cu ea. După aia m-a dus acasă. A doua, a treia zi i-am zis, du-te fata acasă mai bine, du-te la tine acasă, decât să... N-am mai vrut să plece. Cum eu n-am niciun act, că nu mi-am făcut, nu am. Eu ieșeam, du-te, ieși afară din casă, i-am zicea, ieși tu afară din casă, că n-ai niciun act, la mine în casă. Tu pe există rodul tot. Taxul nu mă calește. L-am înjurat, am avut niște discuții cu ei. Nu calește ei țiganii. Să fie sănătos, fie de cap și de hârcă lui. Și o trimis la părinți? Cum să termină căsnicia? Foarte frumos. Dacă aveam un copil, păstram eu picioarele, ea mâinile, avem 2. Iau eu o fată, iau o fată. Avem 2 fete. Opresc eu pe aia mai mare, ea pe aia mai mică. I-ai cumpărat deja biletul? Nu, că nu... E vorba săptămâna asta să iau și eu niște bani, să iau alocația lui aia mică. Dau bani de bilet. Mai dau câteva sute să aibă pe drum. Și să mă duc. Dacă stai cu mine o săptămână, n-ai voie să stai așa 10 minute, trebuie să râzi tot timpul. Sunt ca un fel de cocaină pentru fete. Cum? Ca un fel de cocaină pentru fete, cocaina fetelor. Tu? Eu spuneam cancerul femeilor, dar mă rog, dacă tu spui cocaină... Cocaina. Pentru că cocaina te face să râzi, cancerul să plângi, știi? Ok. Ce înseamnă perversă de pe Târgu Ocna? Dar dacă ai putea să nu arăți pe mine. Luăm... Să ofere cineva voluntar? Ce înseamnă perversă ca pe Târgu Ocna? Înseamnă un pun, da? Să te scoli după ce sunt eu la 10 stații distanță. Să nu mai... Asta înseamnă. Direct în mufă. Direct în decodor. Îți dă reset la calculator, îți dă restart. Și nu mai, trebuie să-ți instalezi din nou Windows-ul și ca să poți... Târgu Ocna e o stradă din Rahova sau de unde vine numele ăsta? Perversă ca pe Târgu Ocna. Stai mă pe loc. N-auzi? Nu e penitenciar. Târgu Ocna penitenciar. Da, adică și pe Jilava și pe toate astea. Dacă ai dat un punct și nu l-ai dat bine, da, te faci de râs. Adică nu te mai... Trebuie să intri în rândul clasicilor.
Te duci la Sing Sing, când vrei stai puțin, evadezi. Ce s-a Sing Sing? Ai văzut BD la Munte și la Mare, filmul meu cel mai tare care l-am văzut în viața mea, numărul 1, da. Nu, cel mai tare film, nu mai există film. Știi replici din BD? Tot filmul, dacă nu l-am văzut de 1000 de ori, nu l-am văzut niciodată. Da? BD și Astă seară dansăm în familie. Perversa e cea mai bună, știi? Adică și fuga. Când vezi mai mult, ți-ai dat și tu una și ai fugit. N-ai ce să faci când te vezi înconjurat de lupi, miel. După aia iei tu pe rând. Ai fugit vreodată? O singură dată am fugit de la Cornetul, de aici. M-am conjurat vreo 5-6 țăran pe mine și pe un tovarăș. Aveam un briceag la mine. I-a dat lui tovarășul meu tot ca un fel de pervers. I-a făcut așa gaură în cap, l-a dat capul de ciment. Îi prezinți și pe prietenii tăi? Pe guvernul din Rahova? Începe cu Marian, milionarul. Păi hai să vină unul. Vino ca Marian. Deci, îl vezi? Da. Idolul femeilor. Marian? Da. Am văzut că are brandul bine făcut. Deci, idolul femeilor de aici, de peste gard. A rupt tot aici peste gard. Pe cimitirul aici peste gard. Tot ce e țapă, peste 7 ani la el trage. Deci, idolul femeilor din cimitir, da? Da. Marian, altceva. Mutu de la Roata. Vino cu apă să se vadă Constanteni. Bolentin Var. Îl vezi? Îi dai o lopată în mână și în 30 de minute groapă de 8 metri. Nebunești. De ce mai tare ca escavatorul? Mutu escavatorul, așa îi zice lui ăsta. Ultima întrebare este asta. Explică, te rog frumos, expresia ori suntem golani, ori nu mai suntem. Adică ori suntem golani, ori nu mai suntem. Dacă ne-am apucat la bătaie, lasă-o să o terminăm noi, nu chema poliția. Că dacă ai început-o tu, mai ales dacă ai început-o tu. Dacă vezi că ai început-o tu și eu nu chem poliția, lasă-o să terminăm între noi. De ce trebuie să chem poliția? Asta e, ori suntem golani, ori nu mai suntem. Lasă-o terminăm noi, între noi și cu asta voastră. Asta e cel mai bine. Așa e cel mai bine, să nu mai apelezi la poliție, că dacă îți dai ție un pumn sau îmi dai tu mie un pumn și stai 3 zile acasă, n-ai nici bă dracu, după 3 zile ești afară. Dacă îți dai ție un pumn sau tu mie și chem poliția, poți să bag și la pușcării, știi? Și stai câțiva ani acolo și după aia urmașii mei te maltratează. Mulțumim mult din inima Rahovei, perversul de pe Târgu Ocna, un fel de brand local aici în cartierul Rahova. Practic, astăzi vi s-a arătat vouă așa cum este el de fapt. Aici, la spălătorie, cu băieții lui, cu Mutu, cu Piticu, cu Marian și cu șeful lor, bulgarul. Din Rahova, patria perversului de pe Târgu Ocna, a transmis